Radio Mangalia 2, un radio românesc făcut de firma Tehnoton Iași, achiziționat în urmă cu o săptămână. Se auzea foarte încet. I-am făcut mici îmbunătățiri. Bineînțeles, lăcuit frumos. Vedeți cum se vede. Are intrare auxiliară care merge foarte bine. Ce vreau să vă spun? Vedeți aici un potențiometru. Se auzea foarte încet. I-am schimbat amplificatorul cu un TDA 2030. Se aude foarte bine. Pentru un radio de cameră, pentru... Hai să vedem. Ia să vedem. Stați, avem așa. Intrare auxiliară, unde lungi, unde medii, unde scurte 1, scurte 2. Unde lungi, să vedem pe unde lungi. Este exemplu de bureații de la apartament, perturbații. Am uitat să vă spun că se apropie și Crăciunul. Vedeți amplificatorul? În locul acordului fin am băgat un amplificator. Antena satelor. Hai să dăm și pe unde medii. Facebook пропони се много, ще го прочета, така че веднага на фото. Bulgari.
rugat aici. Te lasă rugat aici cu poveste. În sfârșit se întâmplă, cei ce ne urmăresc pe Facebook și pe alte rețele de socializare, emisiunile și pe noi, oamenii de la microfon, deja știu despre ce este vorba, o să fie și veste și poveste totodată. A apărut al treilea roman al Ilenei Vieru. De câte ore, Ileana, acum ești cu mine? De o zi și jumătate. Te lași rugată, ai început să mănânci gutui coapte. Ai ascultat-o pe Antena Satelor. Elisabeta, da, pe Cristina Turcu Preda și ai poftit la... Plăcească de gutui, făcută de soacra mea. Eu le prefer coapte. Ileana, bine ai venit la Vești și Povești. Bună, Amalia, o salut. Washington riscă americanele estimează că până la sfârșitul lunii ianuarie forțele rusești ar atinge un total de 175.000 de militari și că acestea ar putea lansa un atac pe mai multe fronturi. Directorul Mossadului, David Barna, se deplasează la Washington pentru a discuții cu înalți responsabili ai administrației Biden despre programul nuclear iranian. El va dezvălui noile informații în privința Republicii Islamice, a relatat postul public de televiziune. Israelul consideră că acordul negociat în 2015 între marile puteri și Iran este intolerabil, relatează corespondentul nostru, Dragoș Ciocărlan. Puterile europene și Statele Radio Unite România au catalogat Corteț. neserioase propunerile negociatorului iranian, care a venit cu mai multe pretenții decât fosta administrație. Avem o mică antenă de cameră. Haideți să vedem. Unde scurte 1. Unde scurte 1. Așa. Hai să dăm pe scurte 2. و از ویدیوهای مرموز و گریچی اونها روی یوتیوب لذت ببرید.
你想种什么？厂长问。芭比香有上红的，我想种芒果。爸爸兴奋地说。Așa. Avem aici o mică ieșire pe USB. Așa. Aceasta este. Sunt doi acumulatori, de fapt 2 cu 2 acumulatori legați în serie. Undeva la 7, amândoi la 7,5-7,6 volți. Doi acumulatori reciclați dintr-o baterie de laptop. Uzată, aruncată. Dacă doriți să faceți acest lucru, va trebui să aveți grijă la cum îi încărcați și să nu schimbați plusul cu minusul la alimentare, fiindcă riscați să deteriorați aparatul. Uneori chiar incendii se pot provoca din acesta. V-am spus, 2 acumulatori legați în serie, undeva la 7 volți, 7 și ceva volți. Hai să vedem. Am scos din priză. Fără pe acumulatori sau pe baterii se poate recepționa mai clar, fără perturbații, paraziți, etc. Haideți să vedem cum lucrează, ca să ne convingem. Dăm pe unde lungi. Dacă observați, nu se mai aud paraziții. Este o audiție mai bună, mai clară și la apartament și la bloc. Antena satelor pe unde lungi. 155 de kHz. Hai să dăm și pe unde medii. Vă invităm să folosiți taxele sonore pregătite de Ion Span, iar pentru orice de susținere Spus înainte pe cum n-am avut și ți capaci. Здравейте. Здравейте. Здравейте, драги зрители. Връща се гласа, нека да е другия Здравейте, господин. Българи. Придем și bulgari. Извинявай, започнахте малко от нищото. А кой се обажда? Първо да кажа. Казвам се Ядоряд и съм от Казанлък. Здравейте, кажете, слушаме. Значи много грозно ми се стори
Жертвите отче са на място на катастрофата и една госпожа от ГЕР Ce audiție, auziți ce audiție este, ave? Antena satelor, pe unde medii. Fără paraziți, fără intercalări de programe. Radio România Actualități. Vădată este orarea familiei Brăila. Ruta susținui o dragă de-aia mi s-a alăturat, îmi fuge gândul la satul unde m-am născut, dar parcă în acest anotimp sunt mai multe ca oricând. În timpul copilăriei mele nu se știa de Moș Nicolae, doar de sărbătoarea Sfântului era Sfânt Nicolae. Oricâte daruri am dori acum să ne aducă moșul, cred că cele din cămările cerești sunt cele mai binevenite. Mulțumesc Ruței Mincinoiu. Imbra, bine ai venit și tu, îți mulțumesc pentru salut. Daniel Buloi, român. Енергії коментар по повод очакванията ни към новата власт. Здравейте вие. Ало, здравейте, госпожо Великова. Здравейте. Младен Димов от София се говори. Слушам, Али. Полидер този млад човек от Харвард и отличник Кирил Петков. Разбирам, че дълго няма да я кара това пред. С всеки неговото участие без да има общо споразумение. Vechile pe col și ranița în care își ținea ea cartușele, prima femeie ofițer din România, la fel și ochelarii ei celebri, pot fi văzute la Muzeul Băncii Naționale. Au fost expuse imediat după lansarea în circulație a bancnotei de 20 de lei, pe care eu una n-am văzut-o pentru că legând cu pandemia sunt... Un radio care se apropie de 60 de ani și încă funcționează. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat și vă faceți o idee și îmi spuneți și mie.